Biroul Enterprise Europe Network din cadrul ADR Centru își deschide larg ușile pentru dumneavoastră și vă oferă gratuit o gamă diversificată de servicii care vă ajută să creșteți și să vă dezvoltați pe noi piețe. Vă ajutăm să vă găsiți parteneri de afaceri în țări ale Uniunii Europene sau în țări terțe cu care Uniunea Europeană colaborează. Vă ajutăm să vă creșteți capacitatea de a accesa programe de finanțare pe care Comisia Europeană le pune la dispoziție pentru a crește capacitatea de inovare, de cercetare, de transfer tehnologic și vă oferim de asemenea acces la evenimente internaționale de brokeraj, misiuni economice, evenimente de matchmaking la care vă puteți găsi partenerii de afaceri și vă puteți promova. Noi și dumneavoastră avem același scop, să creștem competitivitatea regiunii, iar competitivitatea regiunii nu poate să crească fără dumneavoastră. Noi, la nivelul Agenției de Dezvoltare, începând din anul 2008, suntem o organizație membră a Enterprise Europe Network. Considerăm că este nevoie de a identifica proiecte finanțabile și a le putea dezvolta. Și aici cred că în momentul în care colaborarea va trebui să fie foarte bună, după aprobarea programului, în momentul în care facem ghidurile, noi o să încercăm și sperăm să și reușim, să fie vizibil că reușim, ca ghidurile și documentele, regulile care se vor stabili în implementare, să respecte tot ceea ce este cuprins în programul operațional, în corpul programului operațional regional, dar să fie și accesibil pentru potențialii beneficiari. Să putem da niște forme accesibile, simplificate, care să ducă la o absorbție cât mai bună a acestor sume, adică sumele care vor fi puse în program să constatăm după 2-3 ani că sunt insuficiente și că dumneavoastră doriți sume mai mari și noi să le căutăm, să le rogăm sau să cerem suplimentări și nu ca să ne gândim după 5 ani ca să diminuăm sumele neconsumate pentru aceste tipuri de proiecte și să le redistribuim, pe zone apropiate. Noi suntem Enterprise Europe Network din